Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Bine v-am regăsit pentru o nouă citire interactivă. Ce simte acum pentru tine persoana care te interesează? Vom avea două citiri, două grupuri. Pentru grupul 1, tarotul celor 78 de uși. Pentru grupul 2, tarotul viceversa. Între timp extragem câte o carte oracol pentru fiecare grup. Grupul 1... această carte oracol frumoasă adormită, iar pentru grupul 2 îl avem pe barba albastră. Vă rog, alegeți cu ajutorul intuiției voastre și ca de obicei vă spun că pe site-ul www.taroterapia.ro găsiți toate aceste seturi de tarot, oracole, citiri private, cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia, învață tarotul în 4 ore și alte surprize. Astăzi vă invit să luați de aici ceea ce simțiți voi că se potrivește cu fiecare dintre voi. Este o citire fără timp, e relevant în momentul în care asculți acest mesaj. Să începem! În grupul 1 sunt aici cu cei dintre voi care au ales tarotul celor 78 de uși și de asemenea această carte oracol din oracolul nopții, frumoasă adormită. Explorăm împreună ce simte acum pentru tine persoana care te interesează. Haideți să vedem. Iată deja 2 regi. Energia masculină pregnantă. 3 regi. Wow! 3 regi adunați într-o singură citire. Aici se va lua o decizie foarte importantă. De asemenea, se pare că energia masculină pregătește ceva. Haideți să vedem mai departe. Cineva așteaptă la ușa ta, ascultătorule. Cineva încearcă să găsească intrarea. Aici parcă încă mai așteaptă câte ceva. Aici pur și simplu forțează intrarea. Avem o citire foarte interesantă. Așadar, o poveste de dragoste sau un cuplu căzut într-un somn prea lung. Un cuplu care e posibil să se trezească pentru că se anunță niște evenimente mari. Prințul din povestea noastră, adică energia masculină, pornește în expediție spre castel și urmează să trezească prințesa, adică pe frumoasa adormită, adică energia feminină. Pare că energia masculină se pregătește să salveze relația voastră. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Până acum avem pe cineva din Leu sau din Săgetător, cineva din Balanță sau Vărsător sau Gemeni. Avem interacțiuni între semne de apă și semne de aer, semne de foc și semne de pământ. Semne de pământ și semne de apă sau o interacțiune între 2 semne de foc. Voi mai da astfel de detalii pe măsură ce ele apar în această citire. Spuneam că ceva aici se grupează, se intensifică, cineva face un salt major către maturitate. Cineva se îndreaptă către o hotărâre foarte importantă, cineva intră în ședință cu niște persoane, se consultă cu niște persoane în legătură cu voi doi, în legătură cu raportul vostru și apoi simt că urmează un soi de ședință interioară. Adică această persoană pare să culeagă informațiile pe care le-a auzit din acel consiliu, da? Și le va selecta, le va îmbina și va ajunge la o concluzie. O concluzie pe care se grăbește să-ți o ofere, ascultătorule, având în vedere că ceea ce pare să fie inițial energia temperanței se transformă în această energie foarte, foarte rapidă și nerăbdătoare
a cavalerului de săbii, care, iată, împinge cu umărul în ușa ta. E ca și cum încearcă să intre forțat, e ca și cum trebuie să te anunțe repede, repede. Este cineva care nu mai vrea să aștepte, care consideră că a așteptat suficient. Cineva care crede că s-a abținut suficient. Cineva care în sfârșit, iată, intră în această postură activă. Cineva se mișcă și începe, de asemenea, să miște niște rotițe ruginite în conexiunea voastră. Haideți să vedem mai departe alte indicii. Așadar, întorcându-ne la frumoasa adormită, avem un cuplu regal, un împărat și o împărăteasă, care își doreau un copil. Se plângeau că nu au un copil, da? Simțeau că ar avea casa goală fără acel copil. Putem vorbi aici despre o conexiune în care tu ai simțit, ascultătorule, că ceva lipsea. Sau, pentru cel puțin unul dintre cei doi parteneri, conexiunea ajunsese la un moment dat într-un punct în care acel partener simțea că relația nu era completă. Deci, oare ce nu era prezent între voi sau ce dispăruse dintre voi doi? O relație care părea că nu mai produce lucruri noi. Poate o relație care promitea, dar nu mai promitea prea mult. O relație care se oprise din a se dezvolta. Mă întreb dacă voi ați simțit că relația asta ajunsese într-un punct în care nu se mai mișca prea tare, nu se mai îndrepta către cine știe ce obiectiv. Dacă ați simțit stagnarea, chiar vă rog să-mi spuneți mai jos în comentarii. Și iată că ceea ce părea să fie pauză, stand-by, stagnare, totul e pe loc, da, totul e amorțit, totul doarme, este abordat frontal de această energie masculină și nu avem, spuneam, un rege, ci 3 regi, de ca și cum aici avem așa o acțiune din 3 direcții, din 3 unghiuri, da? Parcă sunt 3 participanți, parcă sunt 3 ajutoare. Vorbim despre ceva ce urmează să imprime o dinamică deosebită poveștii voastre. Bun, deci poate fiecare dintre voi aștepta ceva nou sau ceva care să împrospăteze această legătură. Până la urmă, în acest cuplu regal din frumoasa adormită, minunea se întâmplă. Apare un bebeluș, da? Apare o fetiță. La castel, împăratul organizează o mare petrecere. Bucurie, sărbătoare. Cineva pare că își îndeplinește o mare dorință în această conexiune, o dorință de suflet. Și poate că tu, ascultătorule, ai așteptat, poate că te-ai rugat ca anumite lucruri să se întâmple între tine și persoana iubită, iar acum ceva se întâmplă conform dorinței tale. Poate fi o revedere, poate fi o vacanță, poate fi o împăcare, poate fi un pas serios pentru creșterea acestei relații. Poate să fie o casă cumpărată pentru amândoi. În alte cazuri putem vorbi despre ieșirea dintr-un triunghi amoros pentru a evolua unul cu celălalt într-o relație exclusivă. Sau poate fi o mutare împreună. Poate pentru cei dintre voi care locuiau la distanță sau locuiau în locuri diferite. Vă rog să-mi spuneți mai jos în comentarii ce anume ați așteptat și ce v-ați dorit atât de mult din această relație. Haideți să vedem mai departe. Împăratul cheamă ursitoarele, dar pe una dintre ele nu o invită. Ursitoarea neinvitată se prezintă furioasă la castel și hărăzește copilei ca la 15 ani să se înțepe într-un fus
și să moară. Cineva s-a simțit exclus din conexiunea voastră. Cineva s-a simțit uitat pe afară, neinvitat la ospăț. Cineva pare că a dorit să se răzbune. Așadar, avem o relație intensă, complicată, arzătoare. Doi parteneri care s-au luptat mai des decât au fost tandri, unul cu celălalt. Doi parteneri care nu au prea căzut de acord sau doi parteneri care s-au regăsit frecvent, da, în această energie masculină, amândoi voiau să rezolve, amândoi voiau să schimbe, amândoi voiau să aibă dreptate, da, amândoi trebuiau să fie pe primul loc. Pare că avem aici două persoane unite de sentimente puternice, dar și două persoane destul de sensibile fiecare. Și întrebarea este, oare ce veți alege? Tu și persoana despre care întrebi. Lupta de putere sau iubirea? Și căpătăm un nou indiciu. Ceva vine să îmblânzească situația, să îmblânzească lucrurile dintre voi doi. Acea ursitoare care încă nu apucase să vorbească, schimbă lucrurile. Pentru că ea era ultima, schimbă, de fapt, ceea ce hărăzise ursitoarea cea furioasă de dinaintea ei. Și spune că această prințesă ar trebui, de fapt, nu să moară, ci să doarmă un somn adânc de 100 de ani. Iar aici putem avea o trimitere la acele situații în care v-ați separat deja de această persoană. Așadar, în anumite cazuri avem o situație de pauză în relație, dar este o pauză binefăcătoare. O pauză prin care se evită despărțirea finală. Pentru cei dintre voi separați, mesajul ar fi că pauza pe care o trăiți acum, de fapt, era binevenită, necesară, că este o pauză care vă poate ajuta să nu vă despărțiți, ci să reconsiderați situația pentru a da o nouă șansă. Haideți să explorăm mai departe. Iată, ne apare și un alt cavaler, cineva care plânge o anumită pierdere, cineva care plânge că nu a luat-o de la capăt atunci când trebuia cu tine, ascultătorule. Mai avem de asemenea pe cineva din Scorpion sau pe cineva dintr-o zodie de apă care interacționează cu cineva dintr-un semn de foc. Mai departe, iată din nou această arcană care vorbește despre dorința împlinită. Dorința împlinită vine sub forma unei surprize. O dorință la care tu, ascultătorule, poate că nici nu te-ai mai gândit de mult. Poate că ai parcat-o pe undeva printr-un soi de loc umbrit. Poate că între timp te-ai mulțumit doar să dai, să oferi, să dăruiești, negândindu-te că s-ar putea să vină și către tine, de fapt, ceea ce este al tău. Și iată că lucrurile se întâmplă. Cineva din Taur sau cineva din Balanță, haideți să vedem mai departe. Iată aici o familie fericită, o familie la adăpost, o familie care se bucură de seara lor petrecută împreună. În centrul citirii noastre această energie care aduce sărbătoarea din nou între tine și persoana care te interesează, ascultătorule. Cineva din Balanță, din
Pești sau din Capricorn s-ar putea să aibă niște vești bune în legătură cu un proces sau în urma unui proces cineva primește o rezoluție pozitivă. Mai departe, ce simte acum pentru tine această persoană? 6 de cupe. Nostalgie, dor, speranță, bucurie, optimism regăsit. Cineva știe că dacă se apucă să lucreze serios la situația asta, atunci lucrurile pot merge foarte, foarte bine. Cineva pare să fie călare pe cai mari. Iată cum vorbim despre o întoarcere surpriză a unei persoane care vouă vă este foarte, foarte dragă. Haideți să vedem niște date de naștere. Vorbim despre 24, 4 sau 14, 6, 16 sau 26, 3, 13 sau 23, 2, 12 sau 22, 9, 19 sau 29, persoane născute în luna martie, în luna mai, în luna august, în luna noiembrie sau în luna decembrie. Cineva așteaptă, iată, cineva așteaptă să-i sosească navele din depărtare și vrea să se facă văzut. Astea sunt niște semne foarte clare pe care vei începe să le primești din partea acestei persoane, ascultătorule. Vorbim de asemenea despre o persoană care se mai flexibilizează, cineva care mai iese din postura asta prea serioasă de împărat și se comportă ca un paj de monede. Adică, în loc să stea să aștepte pe tron, da, se apropie de ușa ta, bate și oare ce ar putea să urmeze de aici? Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine! Am ajuns la grupul 2, la cei dintre voi care au ales tarotul viceversa și această carte oracol, barba albastră. Explorăm împreună ce simte acum pentru tine persoana care te interesează. Și iată pe cineva care privește către ceva ce se apropie de final sau ceva ce urmează să intre într-o nouă fază, într-o nouă etapă și consideră că lucrurile nu sunt încă încheiate în etapa anterioară. Vorbim de asemenea despre cineva cuprins de regret. Cineva care se uită la aceste cupe căzute, adică cineva care a ratat niște șanse, cineva care a pierdut trenul de mai multe ori, cineva care s-a comportat nepotrivit în mai multe momente ale relației, cineva care stă de vorbă de asemenea cu sine însuși, o discuție serioasă, cineva care își evaluează parcursul de până acum. De asemenea, simt că vorbim despre cineva care a călcat o interdicție. Cineva care a înfruntat un mare nu.
Cineva a îndrăznit să meargă dincolo de limitele care îi fuseseră impuse. Și mă întreb cum rezonează cu voi. De asemenea, observ că avem o întâlnire dintre două persoane care sunt diferite din punct de vedere fizic sau stilul de a se îmbrăca, de asemenea, este altfel, da, între cei doi parteneri. Două persoane probabil complementare. Vorbim de asemenea despre cineva care vine după un trecut zbuciumat. Cineva care a avut mai multe relații ratate în trecutul său, dar de asemenea cineva care a intrat în război, poate cu sentimentele sale. Barbă albastră, a avut niște soții care dispăruseră. Până la urmă, soția cea nouă le găsește ucise undeva într-un colț al casei. Ce ne poate arăta acest indiciu? Că avem o persoană care a intrat în conflict și a încercat să-și ucidă propria zonă a afectelor. Cineva care nu a mai vrut să asculte de ceea ce îi spuneau sentimentele sale. Cineva care a luat sabia și a început să atace ceea ce venea sensibil din interiorul său. Dacă vorbim despre un bărbat, acest bărbat are o relație defectuoasă cu zona sa interioară feminină și inclusiv cu afectele sale. Cineva care nu știe să se exprime foarte bine. Poate că avem aici o persoană care poate să fie generoasă, îngăduitoare, atunci când vine vorba despre bani, despre proprietăți, despre orice ce nu ar avea legătură cu dezvăluitul sentimentelor. De asemenea, mai vorbim despre o persoană care vrea să mențină controlul în propria casă, în propria viață, dar și în această relație pe care o vrea aproape perfectă, dacă ne gândim la această arcană a lumii, și totuși își dă seama că există un soi de defect de gândire. Această persoană parcă realizează că ceea ce așteaptă de la această relație este prea departe de realitatea lucrurilor. Parcă această persoană își dă seama de asemenea că, pierzând toate aceste șanse, acum nu mai are cum să întoarcă din nou spatele și să o rateze cumva pe ultima. De ce ultima? Pentru că suntem la finalul arcanelor majore, suntem la 21. Deci, această persoană parcă în acest moment ar simți că trebuie să dea o bătălie pe viață și pe moarte, că trebuie neapărat să aleagă ceva, că trebuie să manifeste și că trebuie să acționeze în așa fel încât să nu regrete din nou sau pur și simplu să aibă parte de regretul acela final. Cineva care simte că dacă nu acționează altfel, atunci va sfârși foarte rău. Cineva de asemenea care simte vinovăție. Haideți să vedem mai departe. Cineva simte vinovăție pentru niște lucruri pe care nu ți le-a spus, ascultătorule. Vorbim despre o persoană secretoasă. Vorbim despre o persoană cu niște trăsături mai degrabă evitante. Vorbim despre cineva care cu greu recunoaște că se implică într-o relație. Cineva care trebuie să-și mențină misterul, cineva care trebuie să țină acea cămăruță închisă și să nu-ți ofere acces acolo. De ca și cum acolo ar fi niște lucruri foarte, foarte
rușinoase. Și cu ce ar putea avea legătură aceste lucruri rușinoase? Cu vulnerabilizarea acestei persoane. Cineva care nu știe ce să facă cu sentimentele sale, cum să le trateze, cum să le lase să fie, cum să se urmeze pe sine în baza a ceea ce simte, va sabota încercările oricui de a relaționa într-un mod profund cu el sau cu ea. E ca și cum acest domeniu al sentimentelor este o chestiune atât de periculoasă, încât, spuneam mai devreme, mai bine intrăm în război și tăiem niște capete, decât să încercăm să vedem ce se întâmplă și care sunt aceste cerințe ale zonei afective. Cineva a sacrificat niște aspecte aici, cineva de asemenea ajunge în acel moment în care trebuie să spună lucrurile în clar. Confuzia sau ambivalența sau ezitările, oscilațiile nu mai au loc în acest tablou. E ca și cum acum această persoană de fapt se confruntă chiar cu un pericol și mai mare. Iar acest pericol și mai mare ar fi un soi de abandon final din partea ta, ascultătorule. Ori această persoană este înspăimântată și parcă ți-ar pune totul la picioare, mai puțin această discuție despre ceea ce simte. Ți-ar pune la picioare orice, ar fi în stare să-ți dăruiască orice, să-ți doneze orice, doar să nu mai insiști pe acea zonă unde el sau ea simte că are un punct nevralgic, unde simte că nu se poate descurca. Dacă te aștepți din partea acestei persoane la o exprimare în plină a sentimentelor sale, s-ar putea să ai pur și simplu o expresie extrem de crispată pe chipul acestui om, da? Și vei observa probabil că își strânge foarte tare buzele sau strânge pumnii, pentru că acolo este o zonă de neputință. Faptul că această persoană experimentează acest regret s-ar putea să fie chiar ceva nou în viața lui sau a ei. Pentru că până acum această persoană e posibil să fi închis un șir de alte relații fără explicații și fără să simtă vreo urmă de părere de rău. Totuși, în această dinamică cu tine, ascultătorule, persoana asta trebuie să se confrunte exact cu ceea ce o sperie cel mai mult. Și această confruntare vine și prin prisma deschiderii tale de a discuta tocmai despre aceste aspecte. Probabil că nu întâmplător te-a ales pe tine, ascultătorule, și-a ales un partener care îl ajută sau o ajută să evolueze. Cineva care pune această persoană fix în fața acestei spaime îngrozitoare și trebuie să facă ceva cu ea. Haideți să vedem ce apare mai departe. Această angoasă teribilă că dacă se oferă cu totul, dacă ți se oferă cu totul, ascultătorule, tu vei profita de ceea ce ți se dă. Vei pleca cu ceva foarte valoros de la el sau de la ea. Va rămâne pur și simplu strivit de aceste greutăți pe care nu le poate duce de unul singur sau de una singură. În spatele refuzului de a vorbi despre sentimentele sale există o mare fragilitate a acestei persoane pe care cred că tu, ascultătorule, o intuiești, pe care cred că tu ai tot încercat să o aduci în discuție, dar iată, a fost un soi de scheletul din dulap sau fostele soții ale lui Barba Albastră,
care zăceau undeva într-o pivniță. Deci e ca și cum, de fapt, această persoană este în acel moment cheie în care se întâlnește cu balaurul, se întâlnește cu zmeul, se întâlnește cu demonii din interiorul său pentru a reconstrui o legătură, în primul rând, cu femininul său interior, dar și cu femeia de lângă el, dacă vorbim despre un bărbat. Adică avem aici o perioadă cu foarte multe oportunități pentru ca această persoană să se confrunte cu ceea ce voia să lase închis în acea pivniță. Haideți să vedem mai departe. Iată și schimbarea mult așteptată care este susținută de către energia feminină, care este inspirată de către energia feminină. Cineva poate să iasă învingător din toată această luptă dacă urmează ceea ce energia feminină ar sugera în perioada următoare. Avem până acum pe cineva din Pești, Săgetător, Rac, Taur, Fecioară. Mai vorbim de asemenea despre cineva din Balanță, cineva din Gemeni. Vorbim aici despre persoane care sunt născute pe 8, 18 sau 28 sau în luna august. Persoane născute pe data de 5, 15 sau 25 sau în luna mai. Persoane născute pe data de 2, 12 sau 22 sau în luna februarie sau în luna decembrie. De asemenea, persoane născute pe 7, 17 ori 27, 1, 11, 31, 10, 20 sau 30. Haideți să vedem mai departe ce simte acum pentru tine persoana care te interesează. Regele de cupe care așteaptă să-și panseze inima. Cineva care se uită către posesiunile sale, către casele sale, către investițiile sale, către banii săi, către jobul său. Este modalitatea preferată a acestei persoane de a se ascunde de durerile sale. Și totuși intră în scenă regele de cupe, care nu mai permite aceeași fugă, nu mai permite aceeași modalitate de defensă. Spuneam că aici femeia pare să inspire în bărbat o mișcare care poate să ducă spre vindecare. Dar există și un suport din partea unei persoane dintr-un semn de apă sau dintr-un semn de pământ pentru ca această schimbare să se întâmple cu adevărat. Persoana asta are momente în care se simte extrem de mică pe lângă tine, ascultătorule. Are momente în care simte că poate să-ți stea la picioare. Are momente când se întreabă dacă nu cumva tu poți decide soarta sa. Cineva care se teme foarte mult și atunci încearcă să facă pe cocoșul, câteodată se grăbește prea mult, da? Câteodată poate face niște planuri care sunt cumva exagerate pentru felul în care tu percepi lucrurile. De asemenea, avem aici pe cineva care se bucură ca tu să-l primești din nou cu atitudinea reginei de bastoane. Adică o persoană care așteaptă din partea ta în continuare implicare, pasiune, idei noi. Așteaptă din partea ta să ții lucrurile calde până când el sau ea s-ar întoarce. Cineva care și-ar dori să petreacă niște zile cu tine, ascultătorule, într-un loc mai cald. Cineva care știe de asemenea că trebuie să se uite într-un final către tot ce s-a întâmplat până acum și să ajungă la acea decizie majoră. Decizie majoră care te implică și pe tine, ascultătorule.
Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine!